Hello sa mga YouTubers at sa mga viewers. Andito ako ngayon sa isa sa mga Christmas market here in Bucharest, Romania. So andito ako ngayon para manood ng mini concert dito sa park na ito. So samahan niyo ako. Enjoy watching! Să facă nipțele lui Domn, să înălțăm veșmânt frumos Domnului, Domn, să înălțăm veșmânt frumos Domnului, Domn, să înălțăm, să înălțăm, lăudați și cântați și vă bucurați, mintitel înfășățel, îți scurtete cum băcel, lăudați și cântați și vă bucurați. Vântul bate, nu-l răzbate, n-a ninge, nu-l atinge. Lăudați și cântați și vă bucurați. Și de-acum până în vecie, mila Domnului să fie. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați.
când e frig afară, să-mi spui povești cu miros de vara. De Crăciun, fii mai bun, vreau sărutul tău nebun. Să mă iubești când e frig afară, să-mi spui povești cu miros de vară.